Pe undeva pe aici știu că am fost pe aici. Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un episod de data aceasta, sunteți alături de Zoro și începem o nouă serie de Minecraft, după cum vedeți. Dacă nu știți, pur și simplu, eu cred că acum am 20 de inimi și acum o persoană o să ai câte o inimă în plus, înțelegeți? Și tot așa până ar să ai foarte multe inimi. Și cum se numește? Pur și simplu e ca și cum trebuie să supraviețuiești, mai pe scurt. Da, deci eu nu pot să colectez, în fine. Haideți să începem. RTG, nu RTP. Overworld. Haideți să începem această serie. Bun. Suntem... nu știu cum se numește acest biome. Văd că ne-a dat și niște chestii de început. Stați un pic, oare pot să închid opțiuni prima dată? Limba, o vreau pe engleză pentru că nu prea s-a obișnuit în română. English US. Chat settings. Bun, gata, am rezolvat și cu chatul. Și, de exemplu, dacă găsești o bază, nu ar trebui lumea să ți-o găsească, pentru că, nu știu, pur și simplu, nu e bine, poate să-ți fure tot de acolo dacă ai chestiile. Eu mă transform. Ok, facem repede un wooden pickaxe. Luăm crafting-ul, mai luăm câteva lemne. Hai să băm așa în jos odată și până ajungem la final. Și asta e tot. Și mergem un pic sub pământ. Să-ți iau niște mâncare oarecare, deci mai mult de megi. Atac 1, atac 2, deci... Da, multă viață mai au mobi în Minecraft. Oh, și ok. Oiță, am nevoie de niște iron. Ok, uite aici un cave. Găsești niște iron să fac un șir. Vreau să faci un pat. Ok. Facem repede wooden pickaxe, stone pickaxe. Ok. Și nu e nimic aici. Nu. Adică îi, da, mă rog. Păi nu prea văd nimica. Sincer, nu au loc de lopata asta, că dacă nu... Unde-s? Ok, deci aici nu e nimic. Nu știu ce tu se aude.
bam, bam. Ok, o să trebuiască să te omoară, îmi pare rău. Ok. Sunt cu... Vai, dar... Vai de capul meu, ce mă enervează. Uitați cum v-am zis. Așa, probabil că acela este un semn pentru o bază. Chiar nu știu. Sincer. Ar fi bine dacă am găsit un sat. M-ar ajuta foarte mult. Nu știu ce am plecat din Chihua, acum aveam nevoie de stone, dar... Na, acum ai... Bam, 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 bam. Să un pic să pun astea în inventar, că... Nu-mi place cum stau acolo. Ok, se face noapte. Ok, deci se padă aici. Vai, suntem în baiem de zăp... Nu. Și atunci nu înțeleg. Nu știu ce se aude. Voi vedeți? Văleu. Asta să mergem un pic. Dacă am avea și noi Optifine. Oh, shit. E un schelet aici. Să fac furnal cât mai repede. Ok, prima dată. Așa era? Bun. Stop! Nu, nu, nu! Ok. Asta chiar n-am văzut. Asta chiar n-am văzut. Că aveam cărbune aici. Nu știu dacă se salvează când ies. Dar acum nu mai contează. Nu. Am 10 inimi, dacă vă uitați. De fapt. Ok. Să folosesc sau? Nu folosesc charcoal. Nu știu. Poate mă ajută cu ceva în viitor. Eu fac de tot sortile. Ok. Așa. Și de fapt, hai să punem charcoal-ul ăsta, că... What? Că durează! Vai de capul meu. Ok, pun și carnea asta atunci. Ok. Ok. Treci încoa. Bun. Stai un pic. Nu zic că am nevoie de lână de lână la fel, pardon, pentru... Geam de 3 blocuri. Ok, geam de 4 blocuri. Nu, 1, 2, 3, da. Oh, vai de capul meu. Gata. Am mai avea o bucată, nu știu dacă mai apucă.
Ok. De fapt, de să mai iau niște piatră. 2, 3, 4, 5 piatră mai exact. Bun. Hăul ăsta n-avem nevoie deocamdată. Așa, așa, așa. De fapt, piatra... De fapt, o să craftăm cu ea. Iată, facem o sabie. Iar apoi facem un topor. Nu știu dacă... O să vă satisfac... Da, 9. 5, nu trebuia să fac sabie. Acum aia e. Țin așa. Și cam atât. Ok, haideți să mergem în... ce parte? Mă duc în partea asta până dată. Urc? Păi nu vreau să urc. Și cobor din nou. Ok, văd ceva luminat. Lavă? Nu. Ok. Wow. Asta ne va ajuta mult. Ironul ăsta de aici. Din păcate sunt doar 2 bucăți. Mai e ceva în partea asta? Coborâm. Și fac parcă să ducă la înfundătură, nu? Sau? Wow. Vai, da, ce aici? M-am cam pierdut pe aici, sincer. Ce aici? E granit. Nu cred că am găsit chestia de asta mare rău. Parcă am văzut un nume acolo. Stau pe șef că mie să nu vină cineva să mă atace. Oh my god. Vai de capul meu. N-a văzut nimic. Ok, torța acum. Ok. Oh shit. Ce faci? What? Ce s-a auzit? O tras. Ăla e un scheleton, mă, nu-i... Ok, trebuie să ne fac viața. Mă duc un pic mai în partea asta. Nu vreau acum cu skeletonul care armură, deci într-un fel are ca și cum 2 vieți. Nu știu care e sensul. Nu-l înțeleg niciodată. Ok, bun. Dă niște glowberry sau cum sunt numit ele. Da. Iron. Ok, o să începem să prăjim iron. Știu cât avem? 16 iron. Bun. O să stăm un pic aici. Iron și gold. Bun. Aș știu să mă bat cu skeletonul ăla, dar nu știu ce să zic. Vreau și eu. Astea pot să le mănânc? Da, pot, da. Chiar. Mă să mă bat cu skeletonul ăla, poate dropează un arc și m-ar ajuta chiar de nu am săgeți.
Unde-i? Unde-i? Bă, schior. A, uite-l. Dar parcă am văzut că era unul cu armură, mă. Bă, s-a auzit un slime? What the? Oh. What? Aoleu. Fai, dar ce damage dă. Hai, dar multă mâncare îți trebuie ca ți se încarce viața, nu glumă. Wow, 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 wow. Wow, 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 stai așa, că nu e așa. Papa. Stai, mă, ce? Bă. Zicea că e entity remove, adică. Uite, unde mi furnalul? Undeva pe aici știu că am fost pe aici. Nu știu! Stați un pic, mă striga mama. Fine. Nu știu ce sunt volturile astea, habar n-am. Chat disable? A, da. Chat shown. Da. RTP. Vai de capul meu. Da, eu tot nu pot să cred cum a murit. Stați un pic, warp party. What the... Ce-i asta? Bă! A dat un hit. Unde-i? Nu știu asta. Unde-i? What? Unde-i? Stop. Asta a fost? Oh my god! Nu pot să mai dau pentru 28 de secunde. Bă, pot să craftez aici? Bă, nu pot să cred. Ce scrie TPA? For free loot? Na, e scam. Ceva nu asta, nu. Vai de capul meu cât timp mi-a dat. Secunde. Ok. Dacă mor cu lootul ăsta, bă, nu-mi place.
You have a daily reward waiting to be claimed. Dă-l încolo de daily reward. Gata, asta e casa mea, vă place? Ia uitați și casa frumoasă. Și geam aici frumos. Bă, dar... Nu, am făcut o mare greșeală. Eu n-am lemne. Am un crafting table, asta e problema. N-am lemn. Bă. De ce? Trebuie să mi se întâmple fix mie, să n-am lemn. Spawnez în Marele Canion aici. Ce? Ce blocul ăla în aer? Eu am bani. Am văzut că am bani. Și eu cum fac să cumpăr? Settings. Păi... Înțeleg nica, în fine. Na-a. Na. Na. Hell na. În fine. Ok. Atar tipii din nou. Bine, mă, bine. Bine aici. Bine. Un lemn am nevoie. Vă dați seama că gen eu acum azi full diamond. Gen câte diamante am? Am un stack de diamante. Am făcut două. Lasă că-s bune două. Armură trebuie să mai fac. Nu mai merge schema. Nu așa se făceau. Bă, ce? Cum se face? Invers. Da. Să înțeleg că acum ați full diamond. Ce noroc am avut de eventul ăla. Ok, și ce ar mai trebui să mai fac? Adică... Mama. Nu văd nica. Nu văd unde îs. Vine mai repede. What? Ai, sus acolo. Știam de ei. Ok, am nevoie de cărbune pentru am aduce la mine. Adu și ironul ăsta, ia orice. Și ia tot ironul e bun. Da, chiar de am 32 de blocuri. E bun. Trebuie să merg în end. Sper că era cărbune pe aici.
Uite, cărbune, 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 cărbune. Ok, haideți la minat. Atât am avut de zis. Hai la minat. Deci, sau dă încă vină cu... Băi, one shot pe bune. Damn. Ok. Cărbune. Bine venit. Ok, mai era, da. Mai iau de aici. Bă. Ce nu? Ah, gata. Unde e? Bă, nu-mi plac Underwater Cave mie. Stați așa. Ok. Câtă viață mai are? Unde-i? Nu văd din cauza chat-ului. Nu, mă, deci n-am cum, trebuie să închid chat-ul. Ok. Pe bune, atât. Wow. Așteptăm la mai mult. Ah, uitați aici în jos. Nu, ceva nu-i bine, stați așa. De fapt, nu am lemn. I'm gonna risk it for the biscuit. Come on. Let's go. Oh, shit. Ok. Și de aici am venit, nu? Da. Nu mai merge controlul. Aoleu. Bun, facem lacă de lumină. Cam atât a fost cu acest episod. Uitați, full diamond armor. Sper că v-a plăcut. Ne vedem în episodul următor și pe așa.